Salut, sunt Seba, un tip normal, doar cu o mică mare pasiune. Pasiunea pentru călătorii și aventură. Aventura arată diferit pentru toată lumea și are tot atâtea semnificații câte minți sunt să o explice. Cum orice lucru bine făcut trebuie să înceapă de undeva, aventura mea începe acum. Poate pentru mulți lucrurile arată diferit, dar eu vreau să-ți arăt o altă Românie. O Românie cu locuri și oameni frumoși. O Românie îmbibată de istorie și tradiții. O Românie parcă uitată de timp. În toată nebunia asta mi-am propus să parcurg cât mai mulți kilometri pentru a vedea și voi România mea. Pentru asta trebuie să fiu sigur că mașina merge ceas. Și cum nebun frumos sunt peste tot, apelez din nou la bunul meu prieten Răzvan. Ce să mă doară. Ai venit? Cred că cel mai frumos dar al vieții este când prietenii rămân prieteni. Și uite cum ne-am reîntâlnit în locul amintirilor noastre, unde orele se transformau în minute, glumele intrau în istorie, iar după câteva păhărele, toată lumea știa să cânte la chitară. Viața până diseară, aș vrea să pot să cred în ce-am crezut odată, aș vrea să te revăd măcar odată și aș mai vrea să fiu din nou copil, să fie totul mai puțin dificil. Iar trebuie să depun efort și muncă de lămurire pentru a-l convinge pe Răzvan să evadeze din rutina zilnică și să retrăim vremurile tinereții noastre. Simt că mă iubești chiar și așa arătând. Iau un gât de vodcă și un pumn de aspirină. Undeva în cap mi s-a stins o lumină. Am găsit fericirea. Să bagi? Stai să-l sun, că se poate. Salut, țupare, ce faci, tată? Fii atent, noi suntem la Răzvan. Vin cu ace. Hai că dau o fugă, Ok. nu zici mai multe, da? Ok, te-am pupat. Hai că vii, mergi. Ciao. Te-a văzut? Să te apuci să-l bată. Iar când doi pleacă la drum împreună, e foarte ușor ca toată gașca să se reunească ca în vremurile bune. Ce puneți voi la ta? Te bagi? Că bag. Răzvan? Eu? Ai mei? Da. Oli... 10 zile. 10 zile. Câte mașini o să fii? Vreo 5. Mașinile sunt verificate, iar noi suntem gata de drum și plini de entuziasm. Aventura noastră începe când vechea gașcă de prieteni s-a reunit pentru o nouă provocare. Drumuri bune, drumuri cu poveste! Trădează încă un an, mai uită un sărut, desparte-mă de oameni, dă-mi ce al meu, iubește-mă încă o dată, știi că mă prind mai greu. Încotro mergem acum. O să ne oprim în fața Casei Poporului, care e a doua clădire din lume după Pentagon. Și plus de asta, pe traseul nostru avem două localități de unde a fost adusă marmura.
Sper să scăpăm repede de traficul ăsta infernal din București, care ne omoară. După care începe distracția, de ce ne place nouă, de fapt. Trecând prin București, e imposibil să nu observi Casa Poporului, cel mai mare palat administrativ din lume, construit din megalomania dictatorului comunist Ceaușescu. Pentru construcția Casei Poporului s-au folosit 1.000.000 de metri cub de marmură, 700.000 de tone de oțel și bronz și 3.500 de tone de cristal. La construcția palatului au lucrat 700 de arhitecți și peste 20.000 de muncitori. Bucureștiul, având o arhitectură asemănătoare cu cea a Parisului, a fost denumit în perioada interbelică Micul Paris. Atmosfera de Micul Paris se impune la începutul secolului 20, iar asemănarea se datorează în foarte mare măsură regelui Carol al II-lea și primarului Pache Protopopescu, ei fiind cei care au transformat vechiul târg al Bucureștilor în Le Petit Paris. În sfârșit lăsăm în urmă asfaltul și nebunia de fiecare zi. Punem mașinile de teren la treabă, că până la urmă ăsta este scopul, nu? După câteva mici peripeții în drumul nostru, într-un târziu ajungem la Câmpina, unde vechiul nostru prieten Andy ne aștepta. Și uite așa, gașca prinde contur. Salut! Hey, salut! Salut! Bine ați venit! Te-am găsit. Bine te-am găsit! Salut! Salut! Cam târziu ori ne scoți, că am venit Mai târziu. este cineva? Hai. Cine să fie? Bine, ce faceți? Cum a fost? Am lung drumul de la București la Câmpina. Da, cam lung? Cu peripeții? Peripeții? Da? Ok. Păi hai să mi le povestiți atunci, hai să intrăm. Hai. Da? Ok. Iau înainte, după tine. După o noapte lungă în care s-a râs, s-a glumit și s-au depănat amintiri, ne bucurăm de o dimineață generoasă cu mult soare și multă bună dispoziție. Încă somnoroși și fără vlagă, încercăm să ne revenim la o cafea, iar unii dintre noi care erau cu ochii pe jumătate închiși își toarnă sare în loc de zahăr. Dar până una alta, realizăm că ne așteaptă un drum lung și vrând nevrând coborâm la masă. Înfulecăm rapid un mic dejun la Andy, mai citim un mail, mai consultăm o hartă, verificăm bagajele și la drum. And why can't we take the time to see what's really going on? There's an evil, I'm not lying. We need to keep each other strong. 'Cause I'm a soldier and you're a soldier. Let's pick each other up when we fall. And if you're crying, feel like dying, let's pick each other up when. Tot echipajul așteaptă traversarea munților în Transilvania. Mai fac un pic de spațiu. Așa, așa. Crezi că e ok așa? Da, acolo cred că dacă și cu șoricei țin, nu trebuie să bagă. Hai, asta. Like a knight in shining armor, we train for battle, fighting wrong. But on our own, we just can't do it. We were meant to fight alone. Suntem în drum spre închisoarea Doftana, locul unde s-au schimbat concomitent cu epocile istorice de la vremea lui Carol I. În 1840 a fost ridicată, după care s-a transformat în muzeu. Practic, închisoarea Doftana era considerată Bastilia Europei de Est.
loc de unde nu a reușit nimeni să evadeze, după care s-a transformat în muzeu. Aici sunt câteva chestii interesante, câteva personaje interesante care au fost închise. Penitenciarul de la Doftana a avut un renume foarte interesant, renumele de Bastilia, iar din 1897 și până în 1940, când a funcționat ca închisoare, nimeni nu a reușit să evadeze. La Doftana au fost încarcerate câteva nume importante, printre care legionarul Corneliu Zelea Codrean, Nicolae Ceaușescu, Gheorghe Apostol, aici vorbim despre comuniști, printre care și Gheorghe Gheorghiu Dej. Ok, tocmai am ajuns, din păcate închisoarea e o ruină în momentul ăsta, dar merită vizitată. Poveștile locale spun că în 1894 regele Carol I a vrut să-și construiască o reședință de vară, un castel. I s-ar fi recomandat zona Telega, deoarece pe lângă condițiile ambientale, dealuri line, păduri întinse și apa Doftanei, exista și o climă stabilă cu aer curat și băi termale. Istoria amintește că în timp ce regele căuta un loc de construcție pe teritoriul comunei Telega, i-ar fi ieșit în cale fata unui sătean care îi se plânsese că fusese violată de ognașii de la minele de sare din zonă. Impresionat de cele auzite, regele a dat ordin să se construiască un penitenciar după modelul Bastiliei din care să nu se poate evada. De altfel, penitenciarul Doftana chiar a avut renumele de Bastilia, fiindcă nimeni nu a reușit să evadeze vreodată. Crucea Domnitorului a fost înălțată în urma vizitei din 1866 a regelui Carol I, care căuta un loc pentru reședința sa de vară. Legenda spune că domnitorului i-au plăcut locurile, însă în urma unui accident, calul său și-a rupt un picior, iar domnitorul a considerat drept semnreu și a decis să mai caute și alte locuri, oprindu-se până la urmă la pârâul Peleș din Sinaia. Plecăm spre Transilvania, traversând munții pe Valea Păltinoasa. Trecem de barajul Paltinu prin cheile numite Latocile. Un adevărat colț de rai între munții și dealurile de pe Valea Doftanei, descoperit acum mai bine de 300 de ani. Plecați pe vreme bună, dintr-o dată se dezlănțuie iadul. Adevărata aventură abia acum începe. Nu se poate numi aventură dacă totul ar merge perfect. Am urcat în munte mai puțin de 500 de metri și gerul lovea crunt. Nici măcar GoPro-urile nu mai făceau priză pe geam. Zici că e mai ok pe interior, nu? Siguranță camera, dar... E ok, n-a pățit pe nimic. interior, tot pe geam. Așa o să o pun acum acasă. Afundați din ce în ce mai tare în pădure, suntem luați prin surprindere ca autoritățile. Și hopa, iarna nu-i ca vara. Trece sat după sat, trece la înghețat, trece munți, trece dealul și mirește timpul, trece până te însot, trece timpul și mult, trece casă te ia din casa plină de flori, trece lună pe cer, peste drumul de fier, printre vulcane, printre hărți, școala goală de cartier, trece strânge din timp, trece dragul în sine, trece un cântec cântat de o armată. Da, frate! Nu mă ești plus ceva? Dați-vă la pas, de-aia pe aici, dacă Rescue team! Hai, studia! Salvina Toyota!
Se vine Land Cruiser să tragă. Acum sta până asta. Îmi pare, stai, că nu te duci la asta, e la bani. Și de ce nu rămas aici să Face întrerunet. Hai, și gotor. Se face în spate. N-am că ți-le dau că te se liberezi. Ne va lipsești comentul. Și nu merg pe... A, ți-l dau electric? Uite farul meu la Subaru. Șmecheria de acum începe. Până acum a fost frumos, asfalt, autostradă, șpriț, distracție. Mihai, mai jos, da? Pune șufa mai jos. Devenea tot mai greu. Adrenalina se făcea simțită. Ia-i pe gheață. Așa arată o urcare eșuată cu o coborâre reușită. Urmează o porțiune cu gheață cu coborâre. Am intrat? Șanse să obții pe partea stângă cu roata în șanț, te rog, da? Afirmativ. De acolo să ții cu stânga să nu intri pe gheață. Nu mai era greu. Devenise imposibil de traversa muntele către Transilvania. Deja treaba devenise serioasă, așa că era necesară montarea lanțurilor pentru continuarea drumului sticlos. Împreună cu Mihai, Bobby și Răzvan ne-am apucat de treabă. Din cauza frigului ne-a luat ceva timp, dar scopul nostru era să traversăm munții către Transilvania. Din cauza evenimentelor neprevăzute și a drumului greu, eram în mare întârziere, dar după montarea lanțurilor ne simțeam în siguranță și expediția putea continua. Simțeam sub noi scrâșnetul gheții sparte. Necunoscutul își făcea prezența tot mai des. Știam că mai avem câțiva kilometri până la Brașov. Din păcate, singurul care a avut de suferit a fost Viorel, cameramanul nostru. În timpul filmărilor a căzut foarte rău, iar pentru el seara s-a încheiat destul de dureros, nemai putând continua, alegându-se și cu o cameră spartă adunată pe bucăți într-o sacoșă. După multe ore și ceva evenimente, am ajuns într-un final la Hunedoara. Băieți, încercați să parcați pe dreapta. Am ajuns la agenția de turism TOC Internațional, unde ne așteaptă Cornel. El ne ajută cu informațiile necesare legate de obiectivele turistice din județul Hunedoara. Roger, Roger.
Tocmai am ajuns în Hunedoara, o să ne oprim la Cornel. El o să ne ofere toate informațiile legate despre tot ce putem vedea în județ și de aici o să ne continuăm traseul în funcție de obiectivele pe care ni le indică el. Alo, salut Cornel. Uite, noi ajungem la tine acum. Ok. Bine, haide, găsesc un loc de parcare. Bine, mulțumim frumos. Salut, bine ați venit! Bine ați venit! Bine ați venit! Bine, am găsit. Haideți, luați-o! Cum ați călătorit? Bine, frumos. Cornel, ce ne recomanzi în județul Hunedoara? Deci voi veniți de pe drum, prima dată trebuie să ne îngrijim de cazarea voastră, de Da, masă, apropo, ce ne de recomanzi? Suntem foarte obosiți. E simplu, mergem vis-a-vis de agenție, e hotelul cu care noi lucrăm, cu care colaborăm. Cazarea este pregătită pentru voi, așa că, din punctul ăsta de vedere, lucrurile sunt clare. Vis-a-vis este hotelul Rusca, cu care noi colaborăm. Acolo lucrurile sunt deja pregătite pentru voi, așa că putem să povestim despre ce se poate face la Hunedoara, în zona Hunedoarei și în județul Hunedoara. Menționez în primul rând Castelul Corvinilor sau Castelul Buniazilor. E un brand deja... E renumitul castel de care este renumitul castel de care știe deja o Europa întreagă și furnalul de la Boviștie, e drumul vostru, aproximativ 20 de kilometri de Hunedoara. Tot pe traseul 4x4 se poate ajunge. Este important de vizitat sau în orice caz de menționat pentru că acolo s-au turnat fonta din care s-au construit piesele pentru Turnul Eiffel. Este considerat primul furnal modern din lume. Județul Hunedoara este considerat alături de județul Constanța județul cu cele mai multe monumente istorice. Să menționăm doar Sarmisegetuza Regia și Sarmisegetuza Regia din Munții Orăștiei, Sarmisegetuza Ulpiatreana. Îmi spuneai de drumul Marmurei. Da, de la furnalul de la Boviștie se poate face trecerea către satul Alun. Zona asta este renumită prin cariera de marmură și ca un element inedit, din zona carierei Alun s-a luat marmură pentru Palatul Parlamentului, Casa Poporului, cum e cunoscută de toată lumea. Păi eu să vă propun să faceți un popas la Castelul Corvinilor. Am zis că mă întorc cu relatarea. Apropo că ziceai de castel, da. Ceva interesant, ceva inedit. Noi avem acolo un grup de turiști străini, pentru care organizăm o seară medievală cu spectacol medieval, un meniu medieval și tradițional românesc și, de asemenea, cu spectacol de folclor românesc. Să înțeleg că ne distrăm în seara asta? Așa că, dacă voi vă reveniți repede de pe drum, vă invit să vă alăturați grupului. Mersi mult, Cornel. Ne vedem diseară la castel, da? Ne vedem la castel, la petrecere. In Transylvania, on one of the most haunted castles in the world, where our common friend Dracula is waiting for us. But to be able to enter into the castle, we have to do something. Because you know, this castle had an evil spirit which guards the entrance into it, which we will burn him tonight to be able to enter completely safe in Dracula's castle to have the party. Sincer să fiu, niciunul din noi nu credeam că într-un castel atât de impunător te poți distra și dansa la fel de tare ca într-un club. Invitația lui Cornel a fost foarte binevenită și totodată o plăcere pentru noi.
cea mai tare chestie ever, la care, sincer, nu ne așteptam, a fost când am întâlnit la petrecere turiști veniți tocmai din Australia, America și Canada și când l-am văzut pe Michael Jackson dansând pe muzică populară. Credeam că doar noi suntem puși pe petrecere și duși cu capul, dar nici cu ăștia nu mi-e rușine. Ne considerăm norocoși că am putut vedea castelul Corvinilor atât ziua, dar mai ales noaptea, știind fiind faptul că e cel mai impresionant castel din țară, iar noi am simțit fiorii groazei, unde legendele, cavalerii, domnițele și mai ales Dracula își fac încă simțită prezența. Lăsând în urmă castelul Corvinilor, ne îndreptăm către Govăjdie, locul unde doar cei interesați de trecutul locurilor știu că undeva, în munții Poiana Ruscăi, se află unul dintre cele mai importante obiective industriale ale Transilvaniei de acum 2 secole. Tunelul ăsta are 740 de metri. E cel mai lung din România. Mă refer la tunel de cale ferată îngustă. So, what's your name, sir? Sebastian Stoneballs. Nu, e Cojones Esteban de Roca. Sună mai bine. Cum să fie frig, bă? Esteban. Fa caldo. Fa frig. Furnalul de la Govăjdie a fost pus în funcțiune în anul 1806, fiind primul din lume în care se utiliza un proces de producție continuă a fontei. Ăsta e furnalul unde s-au turnat piese pentru Turnul Eiffel din Paris. Construcția furnalului a fost determinată de faptul că acesta se afla în apropierea zăcămintelor de fier din munții Poiana Ruscăi. La doar 20 de kilometri de municipiul Hunedoara, furnalul de la Govăjdie este vestit pentru că aici s-au produs unele componente din fontă pentru faimosul Turn Eiffel din Paris.
Plecăm de la Govăjdie cu destinația finală pentru această zi, Rusca Montană. Dar nu înainte de a trece pe drumul Marmurii, cum îl numesc localnicii din satul Alun, un sat înțepenit în timp și unde sunt mai puțin de 5 locuitori. Alun este poate singurul sat din țară care are ulițele pavate cu marmură, unde până și grajdurile pentru animale sunt construite în întregime din marmură, iar biserica albă, veche de 300 de ani, strălucește în lumina soarelui și pare mai degrabă un diamant în deșert. Băieții, mai ales cei de la București. Da. Știți ce lipsește din toată groapa asta mare de aici? Casa Poporului, da. Ne-ați luat-o, mă, era aici. Asta e. Era a noastră. Da? Cu tot cu parlamentari. Cu tot. După un scurt popas în Alun, ne continuăm drumul și intrăm tot mai adânc în inima munților Poiana Ruscăi. Pentru că distanța dintre Alun și Rusca Montană nu este una foarte mare, ne propusesem să ajungem înainte de lăsarea întunericului. Iar drumul, care părea unul prietenos, dintr-o dată devenise tot mai greu, cu porțiuni de gheață, noroi și alunecări de teren. La cea mare. Ciocolata. Dimineața de vreme, plecăm către școala din localitatea Rusca Montană să o întâlnim pe Otilia, care este profesor și totodată ghidul nostru. Otilia ne-a primit cu foarte multă căldură și ne-a răspuns cu amabilitate întrebărilor, povestindu-ne despre Peter Pan. Cu ajutorul ei încercăm să facem o călătorie între bazm și realitate, să-l descoperim pe Peter Pan. Un personaj de carte și un soldat român care au în comun numele și o poveste tulburătoare. Puțini sunt aceia care știu însă că Peter Pan a existat cu adevărat și s-a născut la Rusca Montană. Dacă eroul cărții lui James Matthew și-a dorit să rămână copil, Peter Pan din Banat a rămas pentru totdeauna un copil soldat care a murit la 21 de ani în primul război mondial. Este de-a dreptul un mister care confirmă că bazmul nu diferă de realitate. Din întâmplare sau din coincidență, analogiile dintre copilul soldat și personajul de poveste sunt frapante. Așa cum se menționează în dosarele Crucii Negre păstrate la Viena, Peter Pan s-a născut la Rusca Bania, Rusca Montană de astăzi, în 21 august 1897, în același an cu personajul cărții lui James Matthew. Îmi poți spune ce avem aici, te rog? Un articol de ziar din Italia. Asta e matrița. Da, care a fost tipărit cu povestea lui. Aici sunt depozitate o parte dintre lucrurile care au fost găsite acolo în de grava și aduse aici. Iar toate obiectele care le avem aici sunt obiectele lui? Sunt obiectele lui, da. Este prima cască, aceasta, care a arătat că este și cea mai veche. O altă coincidență care îi leagă pe cei doi Peter este cuvântul grapa, care derivă din goticul crapa, a cărei semnificație în limba engleză este hook.
Interesați fiind să vedem casa în care s-a născut Peter Pan, am aflat că nu se poate vizita decât cu acordul primăriei, deoarece casa este în renovare, iar muzeul funcționează temporar în sediul primăriei. Așa că i-am cerut Otiliei să ne conducă către primărie, unde am stat de vorbă cu domnul viceprimar Petrică Jura, care pe lângă acel acord de care aveam nevoie, ne-a oferit informații suplimentare despre Rusca Montană și împrejurimi. Dacă Peter Pan din poveste a trăit într-o țară care nu există, umbra soldatului Peter Pan s-a întors acasă în România, odată cu destrămarea Imperiului Austro-Ungar. Acum la Rusca Montană există piața Monte Grappa și strada Peter Pan, care duce la casa părintească a copilului soldat. Avea o prietenă capră, cea mai bună prietena lui, și ca să o recunoască i-a pus un clopoțel. Și de acolo denumirea de Clopoțica și așa mai departe. Iar pe prietena lui și în desenele animate o chema Lili, care era de fapt iubita lui de aici, Liliana, și care îl aștepta să se reîntoarcă din război, dar din păcate nu s-a mai reîntors. Iar acolo unde a murit, exact așa se și numește, Vale de Capra sau ceva de genul, tradus Valea Caprelor. Valea Caprelor. Da, asta era culmea ironiei sau... Și prietenul lui cel mai bun era Ovidiu, care era marinar și trăia în Veneția, și în poveste el avea o altercație cu capitanul Hook, care de fapt nu era prieten, era dușman. Și cu zborul? Și cu zborul își dorea el să... Îi plăcea lui aventura, probabil din cauza asta sau... Înainte de a părăsi Rusca Montană, am poposit pentru o clipă la Monumentul Turismului. Singurul monument din lume dedicat turismului și care spune: turistule ajuns sub poala pădurii, aruncă năcazul și patima urii, încearcă să prinzi din legile firii scânteia divină, virtutea iubirii. Alo, Andrei la telefon. Salut, uite, acum am oprit un pic la Sarim 10 doza pentru că nu e momentul potrivit pentru un zbor. Facem o pauză scurtă, după care pornim înapoi la drum. Totul bine până acum, o expediție cu reușită peste măsură, momentan. Toate se leagă, totul e în regulă pe drum. Drumul foarte bun, am avut ceva peripeții aseară, însă ne-am descurcat foarte bine. Și cum am vizitat cam tot din ceea ce ne-am propus în această expediție, nu ne-a mai rămas decât să ne distrăm și să-i vedem încercând un salt cu parapanta la poalele retezatului Pețuparu, Oli și Claudiu. Din păcate, Tomi Coconia nu a reușit să mai ajungă, dar o să ne vedem cu el pe Transalpina. Eliberează craca! Pețuparu! Atenție că vine corbul Țuparu! Mihai Ursu și Andrei pregăteau pista de aterizare pentru băieți, mai multe nu vă pot spune, dar noi știm despre ce-i vorba. Viorel mă certa pentru că în loc să-i filmez pe băieți cum zboară, mă holbam la peisajele care îmi tăiau răsuflarea. Bobby le făcea fotografii lui Răzvan și Andy cu aceleași peisaje în spate. În concluzie, singurul care muncea era Viorel.
încerc, da? La următoare. Doar pe partea aia prima dată. Și în față puțin. Dacă te pus ca să desfacă. Seba și băieții de la Discovery Transilvania ne-au dat de lucru de când am plecat din București. Nu ne-am plictisit o clipă și sunt curios acum ce să se întâmple azi și la ce oră am terminat distracția asta. Mi-a plăcut ideea cu expediția asta de la început și abia aștept să iau parte și la următoare. Ok, îmi dă vă să în toată speranța că nu identice Asta este ultima noastră ascensiune 4x4 din această expediție, poate cea mai dificilă dintre ele, dar noi avem un motto: Keep walking, don't give up. Fiind în creierii munților, departe de civilizație, puțin obosiți și înfometați, dar cu spiritul de aventură la fel de tânăr, am hotărât să ne oprim și să rămânem pentru câteva ore în pădure. Să mâncăm și să bem un ceai fierbinte, ba chiar și un păhărel de Johnny. Am profitat de experiența militară a lui Bobby, care ne-a făcut rapid focul, dar ne-a și învățat câteva tehnici de supraviețuire în situații extreme.
Sunt multe modalități de aprindere a focului, dar am ales un foc adaptat situațiilor de iarnă, unde zăpada și umezeala fac destul de dificil aprinderea unui foc obișnuit. Am recurs la un foc de tip torță, care este relativ ușor de realizat și se poate adapta foarte bine în situația de față, fiind folosit pentru gătit, sursă de lumină și căldură. Legat de kitul de supraviețuire, părerile sunt multe și împărțite, dar plecând de la un kit de bază, se poate modifica odată cu experiența acumulată. Vă spun în mare cam ce conține kitul meu. Husa de transport din cordura, folie de supraviețuire, clasica busolă, corzi, cuțite, obiecte de aprins focul, plecând de la banala brichetă până la amnarul pe bază de magneziu, lupă, oglindă de semnalizare, kitul de pescuit, un carnețel și creion, tablete de dezinfectat apa și, poate o să râdeți, prezervative, care se folosesc pentru transportarea apei. De-a lungul timpului am învățat că natura ne oferă tot ce avem nevoie. Singura noastră problemă e că nu avem răbdare să le primim. Vezi, bă, Ninja, că nu-i ca în filme. E mai greu ca la Bear Grylls aici. Zic eu, noroc cu mine că te rezolvă prin Photoshop. Hei! Doris! Ne este frig. Acum vă încălzesc. Vreau să ne încălzești. Ne este sete și frig. Aici, ia de... Ah. Bun, ok, ține tu asta, te rog. Mulțumesc. Partenere? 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 Unde ești? Băi, l-am pierdut pe partenerul în pădure. Partenere? Partenere? Hai, partenere. Hai că aprindeam... Azi nu facem altceva decât să profităm de pârtia din Transalpina și să ne facem de cap la peste 2000 de metri, dar de data asta pe schiuri și plăcile de snowboard.
Totul a fost superb, o priveliște de vis, zăpada perfectă, nu ne doream nimic altceva decât să ne distrăm la maxim. Și chiar ne-am distrat atât de bine că la un moment dat se făceau glume pe seama lui Andrei, Claudiu și Tomi, care săreau ca popcornul pe rampa de freestyle. The obscure hand I'm moving, fingertips straight to new string. Lurking about unknown the ghosts, you won't move limbs. That a dude's win when I boost the trim. That's the switch, you're my slave, yeah, you're my bitch. Jerk your whole life right out the ditch. You win, now you're just my John Malkovich. Yo, you can ask me the truth about foreign beggars. Are we truly the Illuminati? No, it's something like the Truman Show, bro, we're moving nasty. Mood is ghastly, fuck your life. Enter my zone, let the fungus strike. You've been inducted to the hive win. Choosing for you. In this game I'll be riding dolo, Probably why my pride is so low. With the mind of a master, in it's time I go faster. Rhyme tone of Casper, that's deadly. Find clones of math, but that's impossible. Forget all that, cause hate ain't new shit. Probably why my pride is so low. With the mind of a master, in it's time I go faster. Rhyme tone of Casper, that's deadly. Find clones of math, but that's impossible. Fucking great. Choosing for you. In this game I'll be riding dolo, Probably why my pride is so low. With the mind of a master, in it's time I go faster. Rhyme tone of Casper, that's deadly. Find clones of math, but that's impossible. Forget all that, cause hate ain't new shit. I'm going hard, homie try to stop me now. I'm standing at the top of my peers, but they wanna knock me down. This shit's louder than ever, it's hard to block me out. I've been killing shit for too long and now they wanna lock me down. Feeling the feeling and making my music, still I'ma kill it, no making excuses. Drilling the building, they missing my blueprint, sell it for making no movement. I'm making for new shit and fixing the music. Critics will critic, I'll take it and use it. Breaking they bone when they saying I'm losing. Forget all that, cause hate ain't new shit. Am făcut zboruri de 200-300 de kilometri distanță, avem o țară minunată și putem să ne bucurăm de ea. Din păcate, tot ce-i frumos se termină repede. Am trăit un sentiment ciudat la despărțirea de bunii mei prieteni, dar m-am consolat cu faptul că am avut împreună o săptămână minunată, în care ne-am distrat, am văzut și o mică parte din frumusețile și legendele României, o săptămână în care am trecut prin locuri parcă uitate de timp, cu oameni minunați, fiecare cu povestea lui. Asta e România mea, cu locurile, tradițiile și oamenii ei.